Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore 17, Steaua, din tarotul de Marsilia. Vă reamintesc rapid regula picturală a arcanelor, pe care am învățat-o la fiecare arcană. Astfel învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul. Ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială, subconștientul. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. De asemenea, decorul semnifică acțiunea. Primul lucru care se observă în arcana 17 este nuditatea, dezgolirea, dezbrăcarea personajului. Este cea mai dezbrăcată arcană, urmată apoi de arcana 21, lumea. Simbolistica acestei goliciuni trimite la ideea de măștile jos. A venit timpul să ne privim așa cum suntem noi. Un alt detaliu este personajul îngenunchiat, care poate face trimitere la arcana 4, împăratul. Aici, personajul nu este nici pe deplin așezat, nici pe deplin în picioare. Acest detaliu ne indică că există o latură pasivă în arcana Steaua, ceea ce este normal pentru că ea reprezintă visarea, faptul de a visa. Vezi simbolul stelelor pe cer. Atunci când sunteți într-un vis, sunteți complet pasiv din punct de vedere al acțiunii corporale, dar în același timp există o latură activă, pentru că personajul nu este complet așezat, iar visarea este o acțiune îndreptată spre viitor. În stadiul 17, visăm la viitor, visăm la ceea ce urmează să vină. Prin simbolul piciorului îngenunchiat la dreapta arcanei, înțelegem că toată această visare este orientată spre viitor. Un alt indiciu al acțiunii în arcana Steaua este reprezentat de cele două urne, din care personajul varsă apă. O urnă este vărsată pe pământ, iar cealaltă este vărsată în apă. În simbolistica celor 4 elemente, foc, apă, aer, pământ, apa reprezintă lumea interioară, cu imaginile sale, cu amintirile, cu sentimentele, cu emoțiile și visele sale. Femeia din arcana 17 varsă o urnă pe pământ. Aceasta simbolizează că își revarsă lumea interioară, își revarsă visele sale, speranțele sale, emoțiile, impresiile sale. Urna revărsată în apă indică că personajul este în latura interiorizată, dar urna revărsată pe sol indică că scopul visării și a dorinței este îndreptat spre materializarea visului. Observăm că cele două urne nu sunt revărsate spre planul spiritual și divin, ci sunt revărsate în planul material, în viața concretă și reală. Ce se întâmplă în viață dacă îmi revărs lumea mea interioară spre concretizare și spre viața materială? Înseamnă că îmi revărs visele și speranțele pentru că sper să îmi materializez visele, să-mi manifest speranțele, să-mi realizez viitorul. Într-o altă interpretare, personajul din arcană stropește o sămânță cu speranța că într-o zi va crește și va da roade, va da rezultate pe un termen lung, va fi ceva predestinat, simbolizat prin stelele de pe cer. Arcana 17 reprezintă generozitatea, de a vărsa din cupele pe care le deține. Cupele sunt simbolul apei, al emoțiilor și sentimentelor, dar și al informației. În stadiul 17 se oferă ceva sau se varsă ceva. Astfel se încarcă atmosfera cu informația pe care personajul o poartă în cupele sale. Una dintre cupe este îndreptată în zona pelvisului, de unde curge apa, simbol al fertilității și al abundenței, completat și de forma burții ușor umflată.
În cultura străveche orientală, în cultura epocii faraonilor egipteni, pentru o femeie, forma burții ușor rotunjită sub ombilic era semnul că deținea o putere sexuală foarte mare. Era fertilă din punct de vedere al copiilor, dar și creativă în planul material, trezind natura la viață. Glezna mai îngroșată întărește simbolul împământării al femeii care poate să ducă viața, care are energie telurică. Personajul feminin din Arcana 17 privește spre stânga și nu spre dreapta. Pare surprinzător, pentru că mai devreme am vorbit despre orientarea spre viitor a marilor vise. Am vorbit despre udarea unei semințe pentru a putea crește în viitor. Precum în Arcana Împărăteasa, care reprezintă proiectele și care are privirea spre dreapta arcanei, spre viitor, ne putem aștepta ca femeia din Arcana Steaua să privească spre viitor. De ce totuși, în vederea realizării viselor și speranțelor sale, ea este orientată spre stânga? Ei bine, spre deosebire de Împărăteasa, Steaua nu este în planificare, reprezentată de o privire la dreapta, în planul activ, cu un intelect extravertit. Steaua este orientată spre viitor, dar nu neapărat în planificare, într-o latură intelectuală, de reflexie. Ea mai degrabă se lasă ghidată, condusă de simțurile sale, se lasă ghidată de intuiția sa. Arcana Steaua va reprezenta faptul de a se lăsa ghidat de lumina sa interioară, de sentimentul că destinul va duce înspre bine. Steaua, diferit de Împărăteasă, nu ne arată un consultant care planifică lucrurile, care se încrede în intelectul său. Ea ne arată un consultant care are încredere în viitor, care are încredere în intuiția sa, în sentimentele sale, care îl vor duce într-o destinație bună. Indică un consultant care crede că undeva în stele destinul este scris, crede că stelele aduc o formă de protecție și de îndrumare. Arcana 17 are legătură cu Arcana 2, Papesa, care are inscripționat în cartea sa cele 17 rânduri. De la personajul Papesa, care este cel mai acoperit vestimentar, simbol al secretelor, se face trimitere la personajul din Steaua, cel mai dezbrăcat de secrete. Golicina femeii arată vulnerabilitate. Ea varsă cupele de apă, emoțiile, darurile ei, pentru a fi în centrul atenției. O altă simbolistică a Arcanei 17 o reprezintă armonia cu natura, comuniunea cu natura. Arcana are o simbolistică activă, prin acțiunea pe care personajul o face și prin numărul impar 17. Elementul predominant este focul, chiar dacă, la prima vedere, consultantul poate fi atras de elementul apă. Prin denumirea Arcanei Steaua, elementul predominant este focul. Arcana 17 este prima arcană după Arcana Casa Domnului, în care am descoperit poarta către măiestrie. Prin simbolul rachetei din Arcana 16, sufletul este purtat în univers, către stele. În stadiul 17 avem contact cu lumea celestă și în următoarele stadii, prin celelalte arcane, sufletul descoperă o altă lume. Asta nu înseamnă neapărat că după stadiul 16 sufletul a părăsit lumea terestră, ci înseamnă că sufletul ajunge să experimenteze o trăire celestă, o stare de spirit celestă. Într-un sens figurat, steaua este sinonimă cu norocul sau cu destinul. Misterele roții norocului și stelei par astfel legate. A avea o stea norocoasă înseamnă a fi norocos. În fața mișcării roții norocului, este mai bine să ai o stea norocoasă. Se spune că trebuie să crezi în steaua ta. A crede în propria stea implică dezvoltarea unei înțelegeri intuitive a evenimentelor.
auzindu-ți intuiția, îți permite să preiei controlul asupra destinului tău, acceptând în același timp șansa. Pe desenul arcanei steaua apar două ființe, o femeie și o pasăre sau un fluture. De asemenea, puteți vedea o bucată de pământ deluros cu vegetație, precum și un fel de bazin de apă sau râu. Și pe un fundal de cer alb strălucesc 8 stele. Găsim în această reprezentare cele 4 elemente: pământ, apă, foc și aer. Pasărea simbolizează că limbajul păsărilor este cheia. Una dintre cele 8 stele pare mai impunătoare, mai mare decât celelalte. Este în centrul de sus al imaginii. 7 stele mai mici înconjoară steaua centrală mare. Steaua mare pare să se deschidă ca o floare. 8 este numărul nucleu al arcanei steaua. 17 reprezintă 1 plus 7, care fac 8. 8 simbolizează perfecțiunea, completitudinea, echilibrul și infinitul. 8 este numărul arcanei justiția din tarot, care simbolizează în special rațiunea. În viață și în funcție de evenimente, uneori este necesar să se recurgă la rațiune și alteori la intuiție. Arcanele justiția și steaua sunt umbră și lumină, precum capetele aceleiași monede. Femeia este goală, nu are nimic de ascuns, se arată așa cum este, firesc. Genunchiul său stâng este îndoit și sprijinit pe pământ, semn de umilință și loialitate. Îngenunchierea este un act ceremonial, care este un mare semn de respect. În poziție îngenunchiată, menține o poziție incomodă, care se observă mai ales la nivelul brațelor și umerilor. Ea ține 2 ulcioare roșii, câte una în fiecare mână, și toarnă apă într-un fel de iaz, precum și pe pământ. Poate că își spală piciorul drept, ceea ce ar simboliza o purificare a sufletului. Ea efectuează un fel de ritual de purificare. Personajul desfășoară în primul rând o ceremonie cu 2 amfore. Acest ritual se referă la elementele pământ și apă. Recunoaștem în ea un respect pentru natură și pentru pământesc. De asemenea, este ilustrarea binecuvântării stelelor de pe pământ. Steaua realizează un ritual care pare să dorească să creeze o legătură între terestru și celest. Piciorul drept se sprijină delicat pe pământ, în timp ce piciorul stâng este ridicat spre cer, ceea ce poate reprezenta că sufletul își trage puterea din pământ, materie, și din cer, spiritual. Femeia pare să știe exact ce face și operează cu devotament și demnitate. Din această imagine reiese și o idee de sacrificiu de sine sau de ofrandă, o ofrandă de ordine spirituală, dată fiind culoarea apei care curge din amfore. De remarcat că regăsim cele 2 amfore deținute de personaj care apar și pe arcana cumpătării. Personajul din arcana 14, temperanța, este de asemenea o femeie cu părul lung și albastru. Amforele sunt diferite. În steaua ambele sunt roșii, în timp ce în temperanța una dintre cele 2 amfore este albastră. Lichidul alb, manipulat prin cele 2 amfore în temperanța, devine albastru în imaginea stelei, iar lichidul devenit albastru, spiritualizat, este turnat pe pământ și în apă. Această scenă care apare în arcana steaua pare să confirme ideea unui ritual de purificare sau poate de comunicare, de conectare. Pasărea, în opinia mea o pasăre colibri, pare să urmărească această scenă. Aripile îi sunt ridicate, de parcă ar fi să-și ia zborul sau să aterizeze pe arbust. Este neagră, culoarea iraționalului și a transformării. Pasărea este un simbol bogat. Ea este și un reprezentant al lumii cerești,
poate simboliza un mesager divin, ca simbolul îngerului. Pasărea reprezintă și imaginația, care se referă la subiectivitate, iluzie și posibilă morbiditate. Cel mai adesea, o pasăre reprezintă sufletul și elevația sa spirituală. Acest lucru duce la întrebări precum: este această pasăre o reprezentare a sufletului femeii în genunchi, ceea ce ar reprezenta că și-a purificat sufletul spălându-și picioarele. Suflet care acum se poate ridica la alte stări ale ființei, cu o percepție și conștiință superioare. Sau a venit pasărea să transmită un mesaj femeii. În acest caz, această imagine ar reprezenta o facultate extraordinară, precum o capacitate de clarviziune sau o putere de a canaliza forțe superioare, mediumia, puterea de vindecare, clarviziunea, etc. Personajul cumpătării are aripi în spate, ceea ce înseamnă că sufletul său se dezvoltă și se exteriorizează. În arcana Steaua vedem o pasăre, ceea ce arată că sufletul este acum purificat. Cu ușurință, ea este capabilă să perceapă evenimentele de sus, din spirit. Pe scurt, Steaua se referă la intuiție, acțiune spontană, inspirație dezinteresată și justă. În dicționar, intuiția este definită ca cunoașterea directă și imediată, fără a recurge la raționament. Carl Jung explică intuiția astfel: funcția de percepție inconștientă, reprezentată de o atitudine de așteptare, contemplare, privire interioară. Steaua stă sub stele. Personajul din arcana Steaua este situat sub bolta cu stele. Aceasta face referire la arcana Nebunul. Nebunul din tarot este un călător trubadur, un menestrel. Menestrelul este un poet și muzicant din Franța Evului Mediu, adesea ambulant, care, acompaniindu-se cu un instrument, cânta și recita versuri la lumina stelelor. Arhetipul arcanei Steaua poate fi rezumat în 3 cuvinte cheie: protecție, orientare, germinare. În primul rând, când arcana 17 apare într-un tiraj sau când arcana este asociată în numerologia datei de naștere, când este asociată cu litera Q dintr-un nume, ea ne spune că consultantul este protejat. Ne indică faptul că undeva există o stea norocoasă care călăuzește consultantul și îl protejează. Astfel, imediat apare deschiderea celui de-al doilea cuvânt cheie, orientare. Dacă ne simțim protejați de steaua noastră călăuzitoare, dacă ne simțim ghidați precum regii magi din Biblie, știm că ne orientăm în direcția bună. Cele 2 cuvinte cheie, protecție și orientare, merg mână în mână. Dacă consultantul primește protecție, ghidare, orientare, aceasta înseamnă că primește o formă de ajutor. Apare astfel ideea de prieteni sau ideea de rețele sociale cu ajutorul cărora putem primi ajutor și susținere de la distanță. Cuvântul cheie orientare simbolizează și luarea unei direcții care poate fi bună pentru consultant. Face trimitere și la ideea de viitor și marile vise. În acest context, arcana Steaua poate face referire la o destinație, un loc în care ne împlinim speranțele și marile vise. Arcana 17 Steaua reprezintă busola de orientare în spațiu și timp. Al 3-lea cuvânt cheie este germinare, pentru că arcana nu ne spune că marile vise devin realitate. Steaua ne spune că suntem protejați de prieteni și rețele sociale, iar aceasta ne permite să fim ghidați și să luăm cea mai bună orientare în direcția viselor noastre. A fi protejat și ghidat nu înseamnă că visul se realizează în momentul prezent, ci într-un viitor. De aceea, putem spune că arcana Steaua reprezintă germinația,
în sensul de a planta o sămânță în pământ și de a o uda pentru ca aceasta să germineze, astfel încât în cele din urmă, într-o zi, să putem avea fructele a ceea ce am plantat în momentul prezent. Arcana 17 este o carte orientată spre viitor, simbolizând sămânța care germinează și acțiunea pe care o facem pentru a proteja această sămânță în germinare. Celelalte cărți, într-un tiraj, pot confirma dacă visul va fi într-adevăr realizat în viitor. O altă analogie poate fi făcută prin peisajul natural din carte. Vedem arbori, un lac sau un râu, vedem pasărea paradisului, vedem stelele pe cer. Toate acestea pot face trimitere la medicina naturistă sau la meseria unei persoane reprezentată de arhetipul arcanei 17, steaua. Dacă arcana apare inversată într-un tiraj sau când în meditație cu arcana 17 apar idei, sentimente negative, protecția prietenilor devine slabă sau chiar dăunătoare. Protectorii nu sunt ceea ce par a fi, iar consultantul va trebui să facă o triere printre prietenii săi. Aceștia nu îi oferă protecția sperată. Orientarea în spațiu și în timp devine dificilă și confuză în energia negativă a arcanei. Busola interioară este destabilizată, harta este incompletă. Consultantul este atunci sfătuit să-și redefinească planurile, să fie mai precis în ce direcție vrea să se îndrepte. În sensul negativ, germinarea nu mai este controlată, este doar virtuală, imaginară, nu se materializează. Consultantul este pierdut în gândurile și visele sale, nu plantează sămânța sau sămânța nu este potrivită, nu este udată la timp, nu este îngrijită adecvat. Astfel, sămânța nu va încolți niciodată, nu va crește, nu va da roade și rezultate interesante. În această situație, consultantul este sfătuit și încurajat să-și corigeze acțiunile în raport cu sămânța aleasă, în raport cu visul măreț, pentru a intra în energia pozitivă a arcanei. În cartușul inferior, numele cardului este scris ambigu și ne permite să citim în multe sensuri. Le toile, tradus din franceză voilul. Se face referire astfel la arcana 2, papesa, și la arcana 7, carul. Le toi île, insula ta. Se face referire astfel la arcana 21, lumea, unde personajul este parcă izolat pe o insulă. Sau le toul, care vine din limba docă și se traduce primăvară sau sursă. Această arcană majoră va fi pentru noi steaua, în franceză l'étoile. În arcană vedem o femeie goală sub un cer înstelat. Sub stele există o altă stea, ființa umană în adevărul său. Cartea Steaua înfățișează o primă persoană goală în tarot, înaintea arcanelor 19, 20 și 21. Odată cu ea, începe și aventura unei persoane care a ajuns la puritate și austeritate. Dincolo de aparențe, nu are nimic de ascuns, trebuie doar să-și găsească locul pe pământ. Atitudinea stelei amintește de devotament, evlavie și supunere. Îngenunchem în fața unui templu sau în fața unui prinț sau a unei prințese. Deci, putem spune că arată respect față de locul în care stă. Genunchiul ei pe pământ ar putea fi de asemenea un semn de înrădăcinare. Își găsește locul potrivit pe pământ și comunică cu universul. Vezi, talpa piciorului îndreptată în sus. În numerologia tarotului, numărul 7 este cel mai înalt nivel de acțiune din lume. Există multe legături între stea și arcana caleașca. Ambele sunt înrădăcinate în pământ, iar 12 stele strălucitoare de pe platforma carului arată relația sa cu universul.
Dar în timp ce caleașca a intrat în lume ca un cuceritor, un călător sau un prinț semănător, steaua acționează în lume udând-o și hrănind-o. Sânii goi ai personajului implică un flux de lapte și putem vedea că există o aluzie la Calea Lactee prin stelele plutitoare. 8 stele indică faptul că o caracteristică a ajuns la perfecțiune, perfecțiunea talentului. Steaua este o ființă complet conectată cu lumea. Există o vază care arată ca și cum ar fi strâns atașată de corpul ei, închisă până la șold, iar cealaltă extinsă în peisaj. În grafica tarotului după Alexandru Jodorowsky putem vedea imaginea apei spirituale de culoarea galbenă și apa instinctului și a sexualității de culoarea albastru închis, hrănind împreună mediul. Este posibil ca una dintre vaze să fie receptivă, captând energia râului albastru, în timp ce cealaltă revarsă din ea lumina stelară. Pe fruntea femeii este o lună portocalie, sugerând o înțelepciune care a devenit ușor de înțeles, permițându-i să transmită prin ea însăși energia cosmică, simbolizată de cerul înstelat. Ea este de asemenea o creatură în carne și oase, care face parte din natură. Simbolul de pe buricul ei sugerează sămânța vieții. Femeia seamănă fertilitate. În jurul ei izvorăsc copaci cu frunzișul portocaliu, din care unul poartă fructe galbene. În arcana steaua, fluxul generozității cosmice se revarsă pe pământ pentru a-l hrăni. În această carte, călătoria rătăcitoare a nebunului, aparținând energiei originale, s-a oprit pentru a crea un loc de comunicare cu oamenii. Individul generos devine un izvor neliniștit, dăruind și primind într-o mișcare purificată. Din punct de vedere psihologic, putem spune că steaua, în timp ce purifică trecutul, purifică și viitorul, mediul înconjurător. Ea a dat totul împrejurimilor și de asemenea pentru ea însăși, fără să ceară retur. În timp ce își exprimă acțiunile, ea face solul fertil și bogat și curăță peisajul, solul, nisipul, copacii și apa. Vasta gamă neagră a arcanei 13, care devenise baza misterioasă a arcanei 15, diavolul, acum își găsește expresia minunată sub forma unei păsări care se pregătește să se înalțe spre vârful copacului și să se îndrepte către punctele negre ale stelelor. Puterea vine din centrul universului, simbolizat de stele, coboară spre oameni, purifică pământul și apoi se urcă în univers într-o mișcare eternă de dus-întors. Pasărea poate sugera, de asemenea, o asociere cu pasărea Phoenix, care renaște întotdeauna din cenușa ei. Cu acest sentiment, steaua este un canal al infinitului, precum și al eternității. Dacă privim acțiunile femeii într-o direcție negativă, putem spune că personajul este mai degrabă risipitor și solicitant decât dăruitor. Uneori, ea reprezintă risipa de energie din trecut, obsedată de nevrozele nerezolvate ale copilului interior. Este cazul unei persoane vampirice, care nu se simte niciodată satisfăcută, care trăiește permanent în sentimentul de a nu fi iubită, de a fi abandonată, care nu se gândește niciodată să dăruiască, va cere constant energie emoțională și sexuală. Steaua devine atunci o gaură fără fund, dominată de o pasiune pentru excese fără discernământ. S-ar putea transforma într-o persoană obscură și nerușinată, o creatură otrăvitoare care poluează râurile și otrăvește viața spirituală sau materială a celor din apropierea ei. Apropo de simboluri, cartea Steaua este ghidul spiritual pe care îl purtăm înăuntru pentru a ne conecta
cu cele mai profunde puteri ale Universului și divinității. Ea este o parte misterioasă a noastră în care putem avea încredere, steaua noastră norocoasă. Arcana steaua reprezintă o etapă în care persoana își găsește locul potrivit pentru a acționa într-o lume într-un mod care o îmbogățește și o hrănește din poziția pe care o face. Uneori ne reamintește să nu decidem asupra uneia dintre cele două incompatibilități. În schimb, ar trebui să le reglementăm pe ambele. Acest card este de obicei considerat un semn de noroc, prosperitate și fertilitate. Simbolizează acțiunea generoasă. Este de asemenea legat de iubirea sacră, speranța și adevărul complet gol care iese din apă. Reprezintă o recunoaștere a faptului că consultantul și-a găsit locul. Pentru bărbați, această arcană indică o mare iubire sau frumusețea feminității interioare care îi dă puterea de a acționa. Pentru femei, este o conștientizare a prezenței ei în această lume, un act care se supune dorului și naturii ei profunde. Legătura conștientă și generoasă cu natura stelei indică ecologie, șamanism și fiecare credință referitoare la această planetă, tratând-o ca pe o ființă vie. Alături de nuditatea și natura unei stele, această carte se referă la imaginea lui Venus, steaua ciobanului, cea mai strălucitoare stea care ne ajută să ne găsim direcția în întuneric. Interpretările tradiționale ale arcanei steaua sunt oportunitate, hrănire, îngenunchiere, supunere, fertil, talent, inspirație, feminin, cântec, esență, univers, ecologie, stele, succes, noroc, adevăr, generos, acțiune dezinteresată, a efectua două acțiuni sau a avea două relații în același timp, găsirea locului, laudă, inocență, femeia adevărată, hrănirea cu lapte, femeia prosperă, protecție, frumusețe, bunăstare, rană la genunchi, iubirea ideală, dar sau risipă, nostalgie, purificarea lumii, primăvară, irigare, primirea energiei universale, sfințirea locului, armonia cu puterea naturii, paradis, vărsător, religie, șaman, ritual, vrăjitoare frumoasă, speranță, încredere, sinceritate, comuniune cu natura, tandrețe, bunătate. Dacă persoana care are cifra 17 în data de naștere capătă o conotație negativă, cade într-o zi proastă în defecte, este pentru că toate cele enumerate mai sus sunt împinse prea departe și pentru că persoana devine naivă, cade în visare. Există o diferență între a planta o sămânță, a o uda, a-i pune îngrășământ, a te ocupa de îngrijirea ei și a fi optimist asupra rezultatului, versus a nu planta nimic, a sta în visare și a spune că voi culege un fruct fără a face nimic. Aceasta este problematica persoanei care are 17 în data nașterii și care cade în defecte. Linia fină între un optimism activ și un optimism pasiv. Apare naivitatea, dezorientarea, lentoarea, nu suportă să fie supus stresului, se lasă dus de val, neștiind unde curentul îl va duce. Carta de tarot Steaua este cartea speranței, înțelepciunii și perceperii conexiunilor superioare. Ea arată că plănuim sau începem anumite lucruri care vor ajunge departe, în viitor, și în a căror evoluție pozitivă ne clădim speranțe întemeiate. În context, adesea nici nu suntem conștienți de această fază incipientă, de efectul cu bătaie lungă a acțiunilor inițiate. Abia privind înapoi vom realiza ce fundații importante au fost construite în perioadele caracterizate de stadiul Steaua. Este nevoie de un anumit interval de timp pentru a putea recunoaște efectele fertile ale acțiunilor noastre. Steaua este considerată una din cele 3 cărți protectoare, care prevestește o reușită îmbucurătoare.
Arcana înfățișează o femeie frumoasă, goală, Eva, Isis sau Venera, care, din cele două vase pe care le ține în mâini, varsă apă în râu și pe malul acestuia. Nuditatea personajului sugerează atât reîntoarcerea la starea primordială, inocentă, cât și la puritatea, virginitatea acelei stări. Acțiunea pe care o face nu are utilitate și pare lipsită de sens. Ea dăruiește, împrăștie, risipește. În acest gest aparent ilogic stă mesajul arcanei. Darul are o valoare dată de modul în care se face, fără a se aștepta nimic în schimb, fără economie. Este bine uneori să nu încerci să fii mereu în control, să renunți la dificultăți, pentru a găsi soluții simple, inspirate de intuiție. Simbolul cel mai apropiat din astrologie față de această carte a tarotului este zodia Fecioarei. În Egiptul antic, Fecioara era asociată cu zeița Set, cunoscută mai târziu sub numele de Isis. Fecioara este obsedată de curățenie, atât fizică cât și morală. E onestă și este extrem de critică față de cei care nu se ridică la aceleași standarde. Această zodie concretizează necesitatea de a se face util, pasiunea muncii și dorința de a servi interesele altora. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.